Ceaușismul n-a murit, Donald Trump l-a împlinit. Nu știu dacă vă mai aduceți aminte, ăștia mai trecuți de 45-50 de ani, 50 de ani, ați trăit în perioada comunismului, o bună parte din tinerețe, și vă aduceți aminte despre epoca de aur, care era rostită de Ceaușescu de mii de ori, de Ceaușescu și de aparatul de propagandă al lui Ceaușescu comunist. Epoca de aur în sus, epoca de aur în jos. Ei, acum, epoca de aur a devenit Golden Age. Despre ce zic eu aici când spun Golden Age? Păi hai să vedem ce zice Trump. We will stand bravely, dream boldly, and nothing will stand in our way because we are Americans. The future is ours, and our golden age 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 has just begun. Da? Tocmai a început epoca de aur în Statele Unite ale Americii. Ați văzut cum miliția ICE omoară oameni pe stradă, fără nicio remușcare. Eu spun, sunt niște execuții la comandă politică, pentru că Donald Trump încearcă să găsească un pretext pentru a introduce cumva legea marțială și de a scăpa de alegerile din toamnă. Sigur că este o speculație care poate are, poate n-are, ca să zic așa, substrat real, da? Este o speculație pe care o fac pentru că mi se pare că cele două crime, cele două execuții ale agenților ICE au fost deliberate, au fost efectuate cumva la comandă, pentru că nimeni din conducerea Casei Albe și nici Donald Trump, dimpotrivă, Donald Trump a încurajat și a spus că lăsați agenții noștri să facă treaba, lăsați agenții noștri patrioți. Care patrioți? Că toată lumea știe, l-am văzut pe bovinul ăla, bovina, Bibolu, da, care e șeful ICE-ului, îmbrăcat și în costume din astea, în ținută din asta, care miros așa a nazism, a fascism, și ne spune Trump să-i lăsăm pe băieții lor patrioți, care de fapt sunt fasciști, să omoare în continuare oameni și legitimează în continuare toate acțiunile criminale ale celor de la ICE. În acest context, ce face Andrei Caramitru? Andrei Caramitru, pe care l-am stimat și l-am apreciat, deja de vreo câteva luni bune, a început să o ia la vale, așa, nu știu de ce, dar spune că SUA va absorbi Canada, Mexic, Groenlanda și nordul Americii Latine. Este inevitabil. Să spui că le va absorbi, ataca, nu știu cum le va absorbi, dar să și spui că este inevitabil, mi se pare foarte, foarte grav și cumva vrea el să ne spună nouă, așa am dedus eu din ceea ce a spus, că noi ar trebui să ne obișnuim cu această stare de fapt și să nu cumva să luptăm împotriva ei, că nu avem nicio șansă să facem. Iată ce zice mai precis acest Andrei Caramitru, care a explicat într-o postare pe Facebook cum va arăta lumea în secolul 21 după mintea lui și ce rol vor juca marile puteri. El susține că secolul 21 va fi secolul imperiilor supracontinentale și că, indiferent de dimensiunea unor țări, precum Brazilia sau Nigeria, acestea tot nu contează, iar România e irelevantă. Potrivit lui, marile puteri care vor domina lumea vor fi SUA, China, India și, eventual, Uniunea Europeană. Despre Statele Unite, Caramitru spune că acestea vor absorbi Canada, Mexic, Groenlanda și nordul Americii Latine, adică Venezuela și Columbia și ce mai e pe acolo. SUA, evident, care va absorbi, deci el deja știe băiatul, care va absorbi nu cu Trump, dar cu următorii, Canada, Mexic, Groenlanda și nordul Americii Latine, într-o zonă de influență directă, e inevitabil. China, care va încerca să se extindă cel mai probabil spre Rusia, să își securizeze petrolul, Iran și Venezuela, pică, deci rămâne doar sursa aia sigură și vor fi obligați să o dețină, se referă la chinezi. Vor încerca probabil și în Asia de Sud-Est, în Taiwan, ceea ce va duce la un război de tip proxy, cum e Ucraina acum.
Deci, inevitabil, pot să spun eu acum că inevitabil va fi războiul civil din Statele Unite ale Americii. Cum să spui asemenea tâmpenie? Sigur că este posibil să existe, Doamne ferește, un război civil în Statele Unite ale Americii, dar să spui că e inevitabil și dacă e posibil să existe un război civil în Statele Unite ale Americii și să decadă Statele Unite ale Americii, cum poate să spună cineva că este inevitabil ca Statele Unite ale Americii să devină cel mai mare hegemon în secolul 21? Mi se pare de noaptea minții și mai ales după ce pleacă Trump. După ce pleacă Trump de la conducere, celălalt care vine va face ca el. Pe bune. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: lui Orban i s-a arătat textul unei petiții anti-ucrainene care va fi distribuită înainte de alegeri. Foarte interesantă această poveste. O dronă terestră ucraineană a capturat 3 soldați ruși. Avem imagini foarte sugestive despre acest lucru. Lui Orban i s-a arătat textul unei petiții anti-ucrainene care va fi distribuită înainte de alegeri. Guvernul maghiar a publicat textul unei petiții care va fi trimisă în curând alegătorilor, astfel încât aceștia să poată vota nu sprijinului financiar al Uniunii Europene pentru Ucraina în următorii ani. Petiția a fost postată pe rețelele de socializare ale guvernului maghiar. Pe 16 ianuarie, Victor Orban a anunțat o acțiune de mobilizare aparentă a alegătorilor săi, permițându-le să protesteze împotriva finanțării Uniunii Europene pentru Ucraina. Guvernul a prezentat acum o petiție pe care intenționează să o distribuie. Petiția îl înfățișează pe președintele Ucrainei, Volodymyr Zelensky, așa cum vedeți, cu mâna întinsă aici, în timp ce, lângă el, președinta Comisiei Europene Ursula von der Leyen și liderul Partidului Popular European Manfred Weber îl încurajează, se pare, să umple palma președintelui ucrainean. Petiția susține că Ucraina urmează să fie acceptată în Uniunea Europeană în următorii 4 ani și că în calitate de membra UE îi va plăti, se presupune, 800 de miliarde de dolari. Bruxelles se pregătește de asemenea să facă mai mult decât să furnizeze arme. Bruxelles a decis să intre în război de partea Ucrainei. Ursula von der Leyen spune: Europa trebuie să lupte, iar costurile războiului vor fi plătite de europeni, inclusiv de noi, maghiarii. Ce dă maghiarii la... că nu m-au luat în ultimii 20 de ani. Ce au dat ei pentru Ucraina? Că n-au dat nimic. Bruxelles ascunde de europeni faptul evident că Ucraina nu va rambursa niciodată sutele de miliarde de euro reprezentând ajutor. Birocrații de la Bruxelles se pregătesc să ia de la europeni și de la noi, maghiarii, sute de miliarde promise Ucrainei. De asemenea, se precizează că maghiarii își vor pierde pensiile de 13 și 14 ani, impozitele lor vor fi majorate, iar reducerea, eu cred că în 13-14 ani își vor pierde maghiarii pensiile, la asta se referă, și pensiile lor vor fi majorate și impozitele lor vor fi majorate, iar reducerea tarifelor la utilități va fi anulată, iar banii voștri duși în Ucraina. Ce lacrimogen! Petiția le cere apoi oamenilor să bifeze 3 căsuțe. Spun nu finanțării suplimentare a războiului ruso-ucrainean, spun nu plății pentru funcționarea statului ucrainean în următorii 10 ani, spun nu creșterii tarifelor la utilități din cauza războiului. Formularul de petiție poate fi returnat gratuit până pe 23 martie 2026. Trebuie menționat că la mai puțin de o lună după această dată, pe 12 aprilie, Ungaria va avea loc alegeri parlamentare în care partidul lui Orban riscă să piardă pentru prima dată alegerile după un deceniu, da? Very, very nice ar fi. O dronă, de fapt, o dronă terestră, un droid ucrainean, TV7.62, a capturat 3 soldați ruși. Hai să vedem, că mi se pare foarte interesant. Sistemul robotic terestru ucrainean Droid TV762, bazat pe platforma Numo, a capturat 3 soldați ruși. Producătorul DevDroid a relatat despre acest lucru și a publicat un videoclip al evenimentului. Imaginile arată 3 soldați ruși apropiindu-se unul câte unul, își scot echipamentul și se întind lângă vehiculul de luptă împotriva armelor de foc.
Foarte interesant și foarte tare acest lucru. Hai să vedem despre ce e vorba. Droid TV7.62 este un sistem robotic de recunoaștere și atac la sol adaptat pentru mitraliera KT-7.62 PKT. Sistemul este echipat cu un computer balistic care asigură precizie ridicată și angajare eficientă a țintei. Vedem și al treilea, care este într-o stare destul de proastă. Așa, în plus, elementele de inteligență artificială pentru detectarea, capturarea și urmărirea autonomă a țintelor există pe acest robot, pe această dronă terestră. Ca o reamintire, DevDroid lansează producția de drone de evacuare MAUL pentru nevoile forțelor armate ucrainene, da? Foarte, foarte interesant. Este vorba despre această dronă terestră din imagine. Trecem la ziua 1435 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 690 de militari. Iată, a scăzut semnificativ pierderile rusești. Vom vedea dacă s-au întâmplat în ultimele 3 zile lucruri pe hărți, pentru că de atunci n-am mai prezentat modificări ale fronturilor. De asemenea, rușii n-au pierdut niciun tank, da? Deci se pare că au luat așa piciorul de pe accelerație. Au pierdut, în schimb, 4 vehicule blindate de luptă, 22 de piese de artilerie și un lansator de rachete. Ucrainenii reușind să doboare peste 1000 de drone, 1012 drone rusești, așa cum se vede în această imagine. Trecem la hărțile Deep State să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor în ultimele 3 zile, așa cum v-am promis. Începem cu, de fapt, pe 27 noi, din 25, 25, 26, din 24 până în 26 și începem cu zona de sud, cu Herson, regiunea Herson. N-au existat modificări ale fronturilor, din câte văd eu, nici în Zaporojie. Dăm un ochi și pe Pokrov, Smârnograd, să vedem dacă sunt înregistrate modificări. Nu. Mai la nord observăm dacă înspre Kramatorsk. Rușii au avut un avans destul de mare, de fapt sunt mai multe, sunt 2 avansuri destul de importante rusești, și anume vedem aici în Orihovo-Vasilivka, la nord de Orihovo-Vasilivka, rușii au reușit, zic eu, un avans de aproximativ 4 km pătrați
și mai la nord Vasiukivka, unde avansul este mai consistent, undeva la 6 km pătrați. Deci în total 10 km pătrați spre Kramatorsk-Slaviansk. La vest de Siversk, de asemenea, rușii au făcut un avans de aproximativ 1,5 km pătrați. Dăm un ochi să observăm dacă au existat modificări ale fronturilor în Kupiansk și observăm că în continuare în Kupiansk nu sunt modificări ale fronturilor. Mergem mai la nord către Kharkiv. În ultimele 2 zile n-au existat modificări ale fronturilor și, din câte cunosc eu, nici în Sumă-Kursk, în regiunea Sumă-Kursk, frontul este stabil. Deci, acele 2 avansuri rusești, undeva la 10-12 km pătrați în ultimele 48 de ore. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Se pare că Statele Unite fac presiune asupra Ucrainei pentru a ceda restul regiunii Donetsk Rusiei, în schimbul garanțiilor de securitate americane. Institutul pentru Studiul Războiului continuă să evalueze că concesiile ucrainene de teritorii pe care Rusia este puțin probabil să le cucerească rapid sau ușor pe cale militară ar fi o greșeală strategică. Am și văzut ieri pe Zelenski care spune că nu, pentru că nu are încredere că rușii se vor opri după acest lucru și rușii, ca să le cucerească, le-ar trebui câțiva ani. Pentru că există acea centură de fortărețe în Donbass, centură de fortărețe ucraineană, care produce foarte, foarte multe pierderi rușilor. Comandamentul militar rus continuă să prezinte minciuni și exagerări demonstrabile despre câștigurile obținute de către Rusia pe câmpul de luptă pentru a împinge Ucraina și Occidentul colectiv să cedeze cerințelor pe care Rusia rămâne incapabilă să le îndeplinească militar. Și vedem realitatea, ceea ce susține că a făcut Kremlinul, ce spun câștigurile. Deci aici este ce spun rușii, 300 de kilometri pătrați, de fapt ce spune Institutul, 74 de kilometri pătrați, deci de 4 ori mai puțin. Pe 27 ianuarie rușii spun că au cucerit 500 de kilometri pătrați, de fapt 265 jumătate. Deci rușii umflă de 2 sau chiar de 3 ori aceste câștiguri, deci ca la hectar, cum îi se raporta lui Ceaușescu la hectar. Am avut o producție, tovarăși, de peste 10 tone la hectar și, de fapt, erau 3 tone. Ministerul Apărării rus a mințit timp de luni de zile cu privire la amploarea avansurilor rusești, provocând critici repetate chiar din partea bloggerilor militari ruși pro-război. Comandamentul militar rus s-a lăudat cu confiscarea unor sate mici din mediul rural și a prezentat aceste confiscări ca presupuse dovezi ale priceperii armatei rusești pentru a promova narațiunea falsă, conform căreia victoria Rusiei în Ucraina este inevitabilă. Și vedem ce a prezentat Valeri Gerasimov, șeful statului major al armatei rusești, pe data de 27 ianuarie, că forțele ruse au reușit în Kharkiv, în regiunea Kharkiv, să captureze Siminivka. Da? Vedem în această imagine. De fapt, același șef de stat major a produs aceleași minciuni în zona Zaporozhye, așa cum se observă în această imagine, sau în zona Donetsk, în regiunea Donetsk. Oficialii ruși continuă să indice că cererile Rusiei depășesc controlul asupra teritoriului din estul Ucrainei, în ciuda eforturilor Kremlinului de a susține publicului occidental că Donbassul este principala problemă în discuțiile de pace. De fapt, ei vor, așa cum știm, întreaga Ucraina. Rusia nu se va mulțumi cu o înțelegere de pace care nu îndeplinește toate cerințele sale, în schimb folosește instrumente informaționale pentru a promova capitularea preventivă a Ucrainei. Forțele ruse au efectuat un atac cu drone Shahed împotriva unui tren de pasageri civili în regiunea Kharkiv pe 27 ianuarie, ucigând cel puțin 5 persoane. Am văzut și eu această știre de dimineață.
Forțele ruse continuă să comită crime de război pe câmpul de luptă, inclusiv în zonele în care forțele rusești și-au intensificat recent operațiunile ofensive. Rușii au avansat recent în apropiere de Slaviansk și în zona tactică Kostiantinivka, Drujivka și în apropiere de Pokrov, spun analiștii Institutului pentru Studiul Războiului. La final vă prezint hărțile Institutului la data de 27 ianuarie cu regiunea Sumă, Kharkiv, râul Oschil, Kupiansk, Donetsk, centura de fortărețe ucrainene din Donbass, Slaviansk, Kostiantinivka, Drujivka, Pokrovsk, aglomerația Pokrovsk-Mârnograd și axa sudică Zaporojie, orașul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!